E un an bun pentru Super Speed la ProTV, pentru echipa Georgia și Bratu, pentru că, uite, deja este al treilea Ferrari cu care mergem. Ăsta este SF90 Stradale. SF90, dacă vă întrebați de unde vine, simplu, scuderia Ferrari 90, de la aniversarea lor de 90 de ani. Practic, oamenii s-au agitat și au scos ceva spectaculos. SF90 Stradale, mașina de 1000 de cai putere. În 2019, SF90 se numea monopostul de Formula 1. Monopostul de Formula 1? Așa se numea, nu? Da, pentru că totuși 1000 de cai sunt 1000 de cai. Zi! Hai să zic așa, V8 Twin Turbo, ajutat de 3 motoare electrice, este o combinație fulgerătoare, din asta care îți generează tunete în existență. Uite puțin cât de mult a fost studiată aerodinamica. În partea din față avem aici niște guri de aerisire uriașe, chiar și sub faruri, care, după cum vezi, sunt foarte, foarte înguste, foarte ascuțit e botul mașinii. Pe mine mă impresionează enorm pentru că este foarte ascuțit și pentru că, da, îți inspiră viteză. Jantele, după cum vezi, un design care mie îmi place foarte tare. Nu vorbim aici despre spițe din alea multe și subțiri, cum îți plac ție, vorbim despre niște spițe groase și niște frâne, ia uite, Brembo, Carbon. Despre asta e vorba în viață, când ai 1000 de cai trebuie să și poți să-i oprești. Pe lateral, desigur, ca de obicei, avem aici pe arică căluțul căbrat, frumos, pe care îl găsim. Auzi, stai puțin drept. Ia, să stau puțin drept, să vedem cât de înaltă e mașina, nu? Păi uite, abia mi-ajunge la curea. Un metru. Ia uite. Bine, Okay. la înălțime o ajută și această aripioară de rechin din partea de sus, de pe plafon, să mai câștige niște centimetri. Te rog să observi aici, asta e palma mea, cam asta este dimensiunea radiatoarelor care se ocupă să răcească motorul, care este aici în partea din spate. Dacă tot am ajuns la partea din spate, trebuie să-ți spun că nu știu încă dacă îmi place sau nu îmi place cum arată. Mie mi-amintesc stopurile astea, știi de ce? Ești pregătit să spun? Nu sunt. De Corvette. Du-te lângă mașină. Așa. Zi. Deci, nu, stai drept. Stai drept. Drept, așa, drept. Asta e poza. Poza pentru ce? Deci, uite Poza mea de Instagram? cât de mică e de fapt, cât de scundă, cât de joasă. Bun. Bun, ca să trec peste amintirea lui Corvette, am aici două evacuări uriașe, care vă dați seama că nu sunt false, sunt cât pumnul meu de groase, și un căluț cabrat care, atenție, mi se pare că e foarte fragil pentru că nu este lipit complet de bara spate, ci are capul ieșit un pic în relief. Îl vezi aici? Ăsta este. Doamne Căluțul ferește, cabrat. cum să faci asta? Căluțul cabrat care are capul ieșit. Uite-te puțin la el. Toți copiii o să vrea să tragă de el, îți dai seama, nu? Și o să trebuiască Ăsta să stai ce face? Da, ăsta ce face? Băi, alo, nu trage de Bun. calul căluțul. În subteran Da. avem V8-ul. Avem V8 pe care nu îl putem descoperi din cheie. Din cheie, dacă apeși de 2 ori pe butonul de unlock, se deschide portbagajelul din față, dar la el ajungem imediat. Ajunge, hai, le luăm pe rând. Hai. Deschidem aici la motor, da? Am plasat foarte jos și derivat din motorul lui F8 Tributo. Bă, băiatul. Avem vreo 800 de cai din acest motor termic și 220 de cai din motoarele electrice. Motorul este amplasat în centrul mașinii, fix lângă capul tău, care o să fie aici. Apoi avem transmisia, dublu ambreiaj cu 8 rapoarte, toate pentru mers în față și, atenție, avem un motor electric aici. Motor electric, transmisie, motor termic. Pe față, hai să vedem motoarele pe față, că se văd. Hai să vedem motorul. Pe față avem 220 de cai putere.
din două motoare electrice, câte unul pentru fiecare roată. Și atenție, atenție, când mașina merge electric, trag motoarele electrice din față. Ele merg până la 211 km la oră, apoi sunt decuplate și merg motoarele din spate. 220 de cai. Avem tracțiune integrală, autonomie anunțată din bateria de 7,9 kWh la aproximativ 25 de kilometri. Aș vrea să fac o observație. Sunt 70 de litri la portbagaj, dacă te întrebi. Asta voiam să zic, sunt mai puțin decât am eu cutiile după motocicletă. Da, păi sigur, da. Să știi, adică eu dacă plec într-un weekend, n-am loc să pun aici cu prietena mea toate bagajele de care am avea nevoie 2 nopți. Dar pe motocicletă aș avea loc. Ce dotări avem pe mașină? Vedem aici. Despre prețuri. Păi, 350.000 de euro plus TVA pornirea la stradale și la versiunea Roadster, Spider, Aperta, cum vrei să-i spui, avem 393.000 de euro plus TVA. O mașină corect configurată costă aproximativ 500.000 de euro. Prețuri pentru români. 500.000 de euro la interior, nu vrei? Ok. Motor, benzină, da, electric. Bine, și transmisie. Așa. A pornit. Împreună motoarele au 1000 de cai. Și 800 Nm. 0-100 în 2,5 secunde, 0-200 în 7 secunde, frânează în sub 30 de metri de la 100, viteză maximă 340 de km la oră. Consumul mediu anunțat de Ferrari este de 6,1. Așa e când ești obișnuit cu BMW-uri, nu cu Ferrari. Bun. Așa arăți în Ferrari SF90 stradale. Așa se deschid portierele și este foarte, foarte, foarte joasă. Nu avem ce să discutăm despre materiale, poți să-ți faci un tailor-made, poți să-ți faci mașina cum vrei tu, este plină de piele și de alcantara. Și așa arată scaunele, dacă am și aici, poți să ridic ăsta, mă? Ia vezi, dacă poți să ridici. Nu poți. Nu poți, hai, vină tu la interior, te rog frumos. În scaunele astea scoică, hai. Vreau să-ți arăt că mai poți să spui aici niște chiloți. Aici? Bine, dar nu ai tăi. Nu ai mei, bine. Bun. L-am îmbătrânit. Băi frate, tu ai văzut cât de jos i-am plasat motorul? Tu îți dai seama că deasupra motorului din spatele nostru, până unde vine luneta, mai ai loc de încă un motor? Mie așa mi se pare, e foarte mult loc acolo. Poți să-l vezi pe Gicu pe aici. Da. Hai să îți arăt unde intră cheia, vrei? Cheia, care arată ca o brichetă foarte scumpă, intră, atenție, în locul ei aici. Ia uite ce frumos a intrat. Bun. Mai departe, comenzile pentru geamuri, mai departe comenzile pentru transmisie. Legat de transmisie, repet, dublu ambreiaj, 8 rapoarte, pentru mers față. Pentru marș arier se folosesc motoarele electrice. Ele au comandă separată, ele mișcă mașina. Sistemul 4x4, repet, funcționează până la 211-210 km la oră, apoi dacă continui pe blană, merge mai departe împingând cu spatele. Ai o tracțiune spate de
1000 de cai. Asta e. Așa. Motorul se pornește prin atingere. Ce e aici? Deci, în partea din dreapta, atenție, avem Manetino, cu care trecem prin modurile. Scuze, este e-Manetino. Îmi cer scuze, măi, e-Manetino, ok. Treci prin Wet, Sport, Race, mai departe ai City Off, Traction Control Off, și mai departe, dacă ești super haiduc, te duci la SC Off și scoți toate sistemele de control ale mașinii, astfel încât să te faci praf în primul viraj cu 1000 de cai. Mai departe, dacă te atingi display-ul în partea din stânga, ai modurile, uite, hibrid, ai modul e-drive cu care mergi full electric, mă rog, cât o să mergi full electric cu bateriile, adică foarte puțin, vreo 25 de kilometri. Mai departe modul hibrid, mai departe un mod performance și ultimul pe listă este modul qualifying, care îți dă toată puterea de care, mă rog, poți tu să te folosești pe circuit, astfel încât să scoți cei mai buni timpi. Faruri? Faruri de aici, uite-le. Semnalizare de aici, poți să o apeși ori cu degetul din spate, ori cu degetul mare. De aici umblăm în tot ce înseamnă display. Exact. Și... uite. Cu touch, ca în secolul 21. Da. Foarte multă tehnologie de care n-ai avea nevoie pe un Ferrari, dar mă rog, foarte mulți hipster pe lume și atunci trebuie să fie satisfăcuți. Tot cu touch, avem comenzile pentru climatizare sub ventilația asta de pe centru. Apeși frumos, dai temperatura mai sus sau mai jos, ai buton de auto, ai buton de direcționare a aerului și desigur buton off. Am și eu display. Bine, mă, că ești tu deștept. Te simți ca performanța? Da, înțeleg foarte bine. Audio, navi, văd pe unde mergi și setări. Diverse setări pentru acest display. Guri de ventilație, avem mai multe pe aici. De aici o controlăm pe asta, aici. Și vreau să știu ce face asta. View Max? Ia uite. Ai apăsat pe el și instrumentarul de bord s-a transformat în, mă rog, un display uriaș, în care în momentul ăsta vezi navigația și poți să dai aici search, recents, poți să faci zoom pe map, poți să faci ce vrei tu. Deci, fii atent, ești într-un fel. Deci, e boală acum. E boală să ai display-urile astea cu diverse moduri de afișare și e boală să vezi navigația. Deci tu ai Ferrari de 1000 de cai și spui navigația pe un display cât display-ul nostru, mai mare decât display-ul de la laptop. Da, exact. Super. Da, ce să zic. Și acel mod prin care ai trecut îți lasă doar turometru, adică uite, ai aici și aici, ia uite. Eu ar trebui să mă uit aici ca să nu mă uit aici. Asta înseamnă când italieni, da, asta înseamnă să fii extra. Fii extra. Oare vrei să fii extra? Te pun în modul qualifying și spun turometru pe tot instrumentarul de bord. Butonul de închidere centralizată este un buton pe care trebuie să-l atingi pe un negru lucios și pentru că este controlat electronic nu se aude. N-am vorbit despre padelele din spatele volanului, uite-le aici. Ok. Montate pe coloana de direcție, frumos, de dimensiuni uriașe. Ok. Și foarte ușor de manevrat. De pleznit în orice poziție. Da, imediat o pleznești, imediat mă mai treci, hai, pam, pam, pam. 600 de mii asta. Ok, cer scuze. În partea din stângă mai avem, în partea stângă, îmi cer scuze, mai avem aici un panou de comandă cu atingere. Ok, mai ajutat. De unde poți să selectezi ce se întâmplă cu farurile, cu oglinzile și cu cameră și... Pâlpâie, nu le mai suport. Nu mai. Poți să ridici
Da. botul mașinii, să o ridici de fapt, dar dacă nu ai pachetul de 50.000 de euro care îți scade masa proprie a mașinii cu 30 de kg. Costă 50.000 de euro ca mașina asta să nu mai cântărească 1600 la gol, ci să cântărească 1570, ai auzit? Dar dacă îți iei versiunea Spider, ea are 1670. Nu mă interesează. În partea din stânga ușii șoferului ai aici butoanele pentru memoria scaunului, M1, M2, M3. Ai butonul de deschis micul portbagaj din față, butonul de deschis capacul rezervorului și desigur butonul de unde deschizi capacul pe unde încarci mașina cu energie ca să mergi cu ea 20 de km full electric. Mai vrei să mai știi ceva sau pot să fac și o accelerație? Accelerație. Bine, hai că mă duc eu să filmez accelerație. Totdeauna ăla care filmează nu vede accelerație, o vede de afară, o face accelerație.